Bine ați venit la primul meu vlog după YouTube. Astăzi ne plimbăm prin Măcin pe Muntele Grecilor. Ne-am cam pierdut după traseu, dar nu-i problemă. Fiți atenți. Bine ați venit la al doilea vlog după ziua de astăzi. Încă continuăm pe traseu. Din păcate mai avem. Pe GPS apare că mai avem o oră. Baterie mai am 40%. Am ajuns la 11. Deci că vorbesc cu speed. Da, deci am ajuns în Ibiza! Nu cred că am ajuns până la răpă. Caterin, chiar mi-a plăcut ăsta la coborâ, la oricare a fost nașpa. Aș fi vrut să urcăm pe aici, era mai greu. Aici nu ne-am întors? Că acum peste tot, pe oriunde ar merge, mă caută, nu înțelege, nu ce fac și unde sunt. Se întreabă de ce nu-i răspund, eu știu că nu pot să trec, opa. Am auzit un hâs. Stați și ochii șarpe. Am auzit un hâs aici, în stânga. Ia taci. Am trecut pe lângă ăsta și am auzit un hâs. Ca un șarpe. Am auzit și eu. Ca să alerg mai mult, să mă îndepărtez. Doi. Am auzit și eu. Hai, Denis, repede. La pome ai. Ce mă, ce e aici? Să nu fie un șarpe. Unde? E? Nu știu, fugi, nu sta lângă el. Să este un hâs. Cu Gianel? Aia ce Aici pula mea făim. mai e încolo. Aici trebuie să sari. Bă, nu mai pot să mă opresc! Oh, shit! Bă, dar ce-s așa frumos să... La 10 like-uri la acest videoclip mă arunc în răpă! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Ce vine după 9? Deci, bine v-am regăsit. Am mai mers vreo 50-60 de minute. Ne-am mai pierdut odată, dar nu-i problemă. Ne-am găsit iarăși traseul, cred, sper și doresc. În cel mai rău caz, clipul ăsta o să-l vadă doar poliția. Bine v-am regăsit în pădurea Hoia Baciu. Astăzi vom explora pe unde nu a fost explorat până acum. Toată lumea zice în locul ăla, unde a fost el, unde a fost ăia. Noi nu avem treabă cu asta, noi suntem mai șmecheri. Acum căutăm un pic o locație unde să mergem. Și după începem investigația paranormală cam pe la 12 noaptea. Vă vom anunța când se va întâmpla. Nu cred că vă mai anunțăm când aveți semnal. Dar, dacă vedeți clipul ăsta, v-am pupat. Am ajuns în apă. Deci, până la urma urmei, noi ne-am găsit drumul acasă după cum ați văzut. Bine, nu acasă, dar către mașină. Cam până aici a fost vlogul. V-am pupat. Bye!